cum v-am obișnuit și în celelalte sesiuni, avem o băutură foarte, foarte simplă pe care o poate reproduce absolut oricine. Avem aici un pahar frumos de la cei de la Scape Grace și voi începe să torn în el. Deci totul foarte, foarte simplu. Este un long drink și voi începe cu acest gin, cu Scape Grace Gold. Și voi pune o porție serioasă. Mai departe voi folosi niște suc de lămâie. Când o să mă apuc să amestec băutura, atunci o să aveți și voi rețeta pusă pe ecran. Câteva dash-uri de fresh de grapefruit. Niște sirop tonic. Pentru siropul acesta m-am inspirat de la videoul recent al lui Silviu Popa, în care ne-a prezentat diferite tipuri de siropuri și acolo avea un sirop citric. Practic este acel sirop citric ce-l vedem la Silviu Popa, doar că am mai adăugat eu enupăr. O să amestec puțin conținutul. Și o să adaug niște gheață și o să las pe Claudiu să vă arate imaginea câteva secunde. Gata. În timp ce Claudiu v-a arătat imaginea, am adăugat aici niște gheață cuburi Ice Division și în loc de apă tonică o să folosesc acest spumant ice. Dacă până acum eram obișnuiți ca spumantul să fie servit din flute sau din cupe de șampanie, bine, genul acesta de spumant poate fi servit sau este recomandat de fapt să fie servit peste gheață cuburi. O să mai amestec puțin. Am mai adăugat niște gheață. Și voi adăuga decorul. Porție serioasă, adică 45 de mililitri de gin. Având în vedere că are alcoolemie de 56%, eu zic că este destul de puternic. Iar aceasta este băutura din această săptămână, gin tonic, eu îi spun gin tonic 2.0 cu Scape Grace Gold, sirop tonic, suc de lămâie, câteva deșuri de suc proaspăt de grapefruit și acest spumant ice, care este folosit sau recomandat pentru băuturile servite peste gheață. Cheers! Este exact ceea ce trebuie și țineți minte că în fiecare emisiune spuneam că după emisiune o să-i fac și lui Claudiu. Din păcate săracul nu prea a prins, dar acum în timp ce a fost cartonul de început, i-am făcut și lui o băutură. Dacă vreți și voi să reproduceți această băutură, vă invit să intrați pe site-ul celor de la Drinkbox, www.drinkbox.ro, de unde puteți să cumpărați această sticlă de Scape Grace. Dacă o adăugați în coșul de cumpărături și puneți codul REBUILD, o să aveți parte de o reducere foarte, foarte frumoasă.